Ana? Ce? Nu ce. Poftim? Cum o cheamă pe prietena ta? Apilipoia Alina. Cum? Apilipoia Alina. Nu înțeleg. Apilipoia Alina. Apilipoaie? Apilipoie. Apilipoaie. Și prietena ta? Gogo. Și mai cine? Ștefan Boi. Ștefan e băiat. Da, și Ștefan Boi. Ștefan Boicu e prietena ta? Nu e băiat, numai că e prietenul meu. Și mai cine? Și Tudor e? ce? Tudor e prietenul tău? Eu n-am Tudor. Dar ce ai? Eu am Silvica, Vlad. Și Cu Vlad, cu Claudiu. Claudiu, Și Alina? Ali, Care Alina? Apilipoia. Care e Alina, mă? Apilipoia Alina. Ok, bine, Apilipoaie.